nu doar că am spus eu, dar știm cu toții că tinerii pleacă din Botoșani sau au plecat și încă mai pleacă. Pentru că nevoia locurilor de muncă este nu doar o necesitate, este obligativitate pentru a face această retenție. Dar dacă nu vom avea această grijă, această nevoie, această iminentă presiune de a face ceva ca zona asta să renască, va fi foarte complicat să spunem tinerilor, rămâneți la noi pentru că veți avea condiții. Suntem aici într-o zonă în care poate mulți dintre botoșineni care au lucrat la Electrocontact și care știu câtă mândrie era să lucreze într-o asemenea fabrică. Și astăzi suntem într-o zonă părăginită. Nu doar fabrica de aici, dar pe stânga și pe dreapta încă sunt locuri libere care ne amintesc de o industrie care, din păcate, cum să vă spun, a dispărut și a dispare în fiecare zi pentru că neglijența celor care ar trebui și care sunt îndriduiți, care sunt obligați să o facă, repet, de a crea locuri de muncă, de a chema investitori străini pentru ca tinerii să poată rămâne aici. Eu nu cred că am uitat să facem industrie, nu cred că am uitat să producem tablouri de electrice sau tot ce făceam aici, nu cred că am uitat multe, multe meserii de la cele mecanice, la șurubul și altele. Uitați cum arată acum fabrica noastră, cea mai titrată din Botoșani. O să spuneți, da, a fost greu să o ținem, să o ținem, dar pe de altă parte nimeni n-a avut un efort cu adevărat să o țină, să o conserve și poate acum să o reîntoarcem, să o reînviem pentru alte tipuri de activități. Aici se putea face mult mai mult și cred că un tip de neglijență, un pic de neștiință, un pic de invidie, lasă-o să moară, că ce să facă ăla care a cumpărat-o. În fine, una peste alta, suntem într-o situație așa un pic dezastroasă, ca să nu spun dificilă, și eu sincer mă doare și încă mă gândesc cum aș negocia vreodată cu proprietarul să reînviem fabrica asta. M-a apucat așa un fel de disperare să văd paragina în care am ajuns aici. Locul ăsta trebuia să producă mult și poate încă să producă mult. Zona asta, locația asta, clădirea asta, zona asta, trebuia să producă locuri de muncă spre beneficiu multora din Botoșineni, de aici și din orașul, din afara orașului.